Da. Așa, să dăm la tine ăla. Hai dă-i ăla. Așa, dă-o lângă tine. Da, dă-i bătăi. Partea aceea de horșurup, știi? E aspru și agață. Aici e la păcații cu meseriaș la Bagdadie. Dă-o mă să încurc. Hai, îl pui la ridicat, schelet, la acoperiș, de la Bagdadie sau și l-am fundat pereță. E nigăios, stătea un meseriaș cu tine, cu făcea, dădea niște găuri, așa strâng, bătea ele. Avem timp. Dar am văzut că Ioane scrie. Odată plecat, el se duce. Păi intrați, pe jumătate. Mai dai, ca să intre. A văzut să ducea la văzut? Fain. Ăla uzunării uscate.
Da, e mult găurit. Punem una. Și noi când, nu contează, nu contează. Când venim cu grinda, îi facem o grindă când se potrivește, îi tragem un topor aici și vedem unde trebuie și dăm gaură o leacă și la grindă. Și grinda mai batem în pui pe asta. Am zis, asta e prinsă, ea o prindem pe asta la altă. Prindem cu scoară. Sarpene. Pe afară. La tine. Mai pot? Da. Așa. Trage leacă și o ridicăm. Prinde la tine, prinde. Da. La tine, și tot o duci încolo și numai o... O să scoți, nu? Acolo să-i încurci o leacă bușeala de acolo. Dai șas puțin la... Exact pe semnă de aia.
intrat. Hai bun. Pune acolo, că vin eu cu cheia. Vezi cum se coboară el, e arcuit. Da. Ăștia poate n-au timp să se strâng pe care i-am făcut acum. Ăștia au stat toată iarna și au prins primăvara asta uscată. Aici se îndreaptă cu șurubul. Dacă îți potrivea mașina. Adică îi dai o leacă, scot, și îi dai o... Ea pleacă numai pe o parte.